Eu sunt foarte încântată pentru că probabil că sunt printre primii cei 1 milion de oameni înnebuniți, fericiți, disperați să cumpere această tigaie dry cooker și sunt un om foarte fericit. De mică și-a dorit să devină sportivă, dar pașii au călăuzit-o spre o carieră artistică remarcabilă. În 40 de ani de carieră, Mirabela a ajuns în sufletele a peste 20 de milioane de români. Un stil de viață sănătos a ajutat-o să fie mereu cu zâmbetul pe buze în orice împrejurare. Acum vrea să-ți destăinuie și ție secretul ei. Mirabela Dauer îți recomandă dry cooker. Dry cooker, la mine în casă asta este vorba mea, mană cerească. De ce? Pe vremuri nu puteam mânca un produs care toată lumea e nebunit pe el, adică e vorba de cartofi prăjiți și pur și simplu mie era refuzat acest produs. De când am această tigaie dry cooker, pot să mănânc și eu cartofi prăjiți, pentru că nu folosesc ulei. Și atunci niciun medic, nimeni nu mai are nicio problemă cu tine. Eu pot să mănânc și cartofi prăjiți acum, pentru că dry cooker mă ajută și este minunată și eu vă recomand să știți. Dry cooker este tigaia unică, specială, care de ani de zile îți este alături în bucătărie. Cu ea poți găti sănătos, foarte gustos și cu mult mai puține calorii. Secretul este că acum poți găti fără niciun strop de ulei sau grăsime. Și asta în jumătate din timpul normal pe care l-ai fi petrecut în bucătărie în mod obișnuit. Grozav! Mâncarea nu se lipește. Poți face cașcaval, carne, pește, legume, preparate în sucul lor propriu, natural, fără a-și pierde vitaminele și savoarea. Toate alimentele arată foarte bine, iar gustul lor este incredibil. Este foarte ușor să folosești dry cooker. Așezi alimentele fără ulei, pui capacul și le lași să se prepare singure. Iar la final trebuie doar să o speli ușor sau să o ștergi simplu cu un burete de vase sau un prosop de bucătărie. În 15 minute poți găti acum pentru întreaga familie mai multe feluri de mâncare odată. Și asta fără ca alimentele să-și împrumute mirosul sau gustul. Gătitul este acum mult mai rapid, iar mâncarea este mai savuroasă. La tigaia dry cooker îmi plac mai multe. Pot să mănânc în fiecare zi altceva, să nu mă plictisesc. Se spală foarte ușor, adică nici nu știi când ai spălat-o. Pot să mănânc în fiecare zi tot ce poftesc și mănânc sănătos. Și culmea, mănânc mult mai multe legume. Ceea ce o deosebește pe dry cooker de alte tigăi este designul original brevetat, datorită căruia coloana de aer cald urcă și circulă în interiorul tigăii. În acest fel, mâncarea se prepară mai repede în sucul ei natural. În tigaia magică poți prepara și legume, desigur, fără apă și aburi. Privește legumele gătite în tigaia magică și au păstrat culoarea naturală, vie și bogăția de vitamine. Datorită coloanei de aer cald care circulă pe întreaga suprafața tigăii, garantat toate alimentele se vor pătrunde uniform, fără să fie nevoie să le controlezi și să le întorci foarte des. Tigaia magică unică îți garantează un gust grozav al alimentelor prăjite crocante, al legumelor preparate în suc propriu și chiar al unor deserturi incredibil de gustoase. Și toate acestea fără grăsimi și fără multe calorii. De când am luat tigaia dry cooker, având în vedere că sunt numai eu și cu soțul, de la o anumită vârstă, analizele nu prea ies bine și de când gătim cu această tigaie, analizele au luat-o pe drumul cel bun, deci nu mai e colesterolul ridicat. De ziua mea, cumnata mea s-a gândit că mi-ar face o mare bucurie sau o surpriză mare să mi-aducă tigaia dry cooker. Am lăsat-o acolo deoparte. A trecut o vreme până când într-o zi colegele mele de la serviciu au început să discute. Mamă, am gătit cu tigaia dry cooker, ce bună e, ce ușor, ce rapid. Zic, dar eu am acasă și nu o folosesc. M-am dus acasă și zic să le fac o surpriză la copiii mei și soțului meu. Am luat repede un piept de pui, l-am feliat, l-am pus, între timp am făcut o salată. Într-un sfert de oră am făcut aproape tot. Când am gustat din această mâncare am constatat că este mult mai gustoasă și mi-am dat seama că de fapt eu refuzasem să gătesc într-o tigaie mult mai bună decât ce aveam înainte. Dry cooker poate fi folosit atât pe flacăra de la aragaz, cât și pe plita electrică sau cu inducție. Mai mult, rezistă la temperaturi foarte mari și poate fi folosită chiar și în cuptor, pentru prăjituri sau mâncăruri speciale. Trebuie doar să-i scoți mânerul și să o folosești la cuptor ca pe o tavă normală, fără capac. Astfel, în maxim 30 de minute, poți pregăti niște copănele gustoase și crocante sau o minunăție de pandișpan. Prietenii mei sunt foarte fericiți când vin la mine, pentru că vin să mănânce. Pentru că tot ce le-am făcut până acum în dry cooker, mai ales varză cu tăiței, au mâncat-o. Bine că nu mi-au luat și tigaia dry cooker acasă.
vreau să vă recomand această tigaie pentru că nu am crezut niciodată că o să am așa un ajutor, un șef în bucătărie. E o plăcere să gătești pentru că nu ai probleme și faci lucruri minunate. Tigaia magică unică îți garantează prin coloana de aer cald un gust grozav al alimentelor prăjite crocante, al legumelor preparate în suc propriu și chiar al unor deserturi incredibil de gustoase. Și toate acestea fără grăsimi și fără multe